Uite. Eu știu ce chestie acolo ascunsă. Seama că oamenii se bag pe acolo, că e prea necos locul ăla. Uite, te poți cățăra acolo să faci o poză. Mă las să mă duc acolo să vă faci o poză. Dar trebuie să opresc camera. Las că ne întoarcem înapoi. Băi, dar ce viteză au copiii ăștia ai noștri. Deci nu-i mai vezi, ai pierdut. Uite-ți ce frumos se vede. Dar hogy hívta? Astea sunt guri. Uite de ce se închid locuri ca astea. De asta se închid.